Da. 1. N-ai zis nimic, treci capul. Treci capul, Adi. Adi cap. Da, trebuie să zici. Ce zice primul? Bă, ăsta că te mă jos, bă. Furculiță. Daci, te-ai dus în pulă. Daci. Nu, a zis. S-a vechit. S-a vechit. Fică de pe copac. Uite. Treci în cap. Dragă rău. Te aștept cu foarte mulțile ăsta. Și eu te aștept. Hai, pum, copilă, și-o trimis la rata aia. La post. Hai. Da, în capul la Jos, cutie. bă. Cap la Pentru cutie. Cap la cutie, mă. Stop. Nu te juca. Hai, zice scrisoare. Asta zice scrisoare. Să zice vrei. Zic ce vreau. Raului capră. Ia-te din nou. Capul nou. Dar face și altceva. Bă, drăgați! Hai, bă, level 2. Acum concertul. Bine, nu mă concertul. Piciorul de tot, faci și pe sari de cu căpirul. Capul la cutie. Capul la cutie. Apoi s-a pus una. Piciorul. Fică de pe copac. Ce? Gata, uite, dă părul. Din copac. Capul la cutie, bă, că te lovește. Scoate-le la unul. Hai să salvezi și până. Bă, te-am atins! Te-am atins? Nu. Bateți furculițele. Hai că fac asta și după aia salvezi. Furculiță! Furculițele! Ce l-am făcut cu furculița? E nimic. Deci vă puțin. Bă, puțin. Statuile. Cum? Cum? Statuile. Vezi că dacă mă atingi. Sar peste și... Hai de bun! Am cât și asta. Nu! Aia, da! Cum erau ăsta? Statuile, vezi că dacă era și unul spune ei. Statuile. Cum urma să Tot jos prostul care vreau. Asta e asta. Buldoză-te! Nu mai sta! Nu mai sta! Hai! Uite, bă, Doru! Nu te ca! N-am să mă încet. Bă, dar ce faci? Încet! Dar băgați-mă și voi, că l-am băgat în foc. Asta nu mai capră, L-am băgat în foc. Apoi toate sunt prostul care stau. Hai, jos, pe ăsta de jos. Hai, jos, pe ăsta de jos. Tu trebuie să faci, să zici că trei jocul și el trebuie să te facă. Jocul ăla. Bă, nu știu dacă cum vreau să zic. Cum? Dacă mă atinge. Să nu mă atingi, bă. Ce treabă? Ăștia se joacă capul mai bine ca mine. Ce faci? Ca fetițele se joc. Cum că nu? Nu. Bă, cine a venit? Păi dacă nu filmezi bine, că nu mai pui pe la acolo. Dar nu pot de bani. Nu pot de bani. Da, scol și în picioare. Scoală, drag. Așa. Dă mâinile. Ce era să-i fute un picior în cap?
Adi direct. Hai, da, ursul ăla, vai, mâine. Ursul ăla. Ce să zici care-i E un metru spate, ursul. Totul doar cu urmă mai să mă picior. Hai, jucăm capul tot timpul. Da, da, hai. Fă, fă. Nu știu. Hai, stai. Da, fă și tu cu tatuile. Gata, îți dă pe lună. Hai, că nu l-am scris. Hai. Un scoate după lună. La Raul. Hai, nu știu. Hai de pula, uite la mine. Vai, vai ce picați la asta, bă. Ce picați la asta? Da. Și te pui și tu ca el. Raul sare. Hai pe întoarce. Iată, zice la cimitir. Hai, bă! S-ar vedea unde ești pus și tu lângă Nu el. mă legă, n-am văzut. Hai, hai. 1, 2, elefant. Se legă rău. Hai, bă! Hai, cu toți. Bagă capul, Daci! Hai și tu! Bă, hai să vedem, mai bine. Bagă capul jos! Hai, bă! Aia. Ce cum, mă? Stai pe Daci. Spune-mi pe Daci. Da. Hai, Daci, dată, mă! Bagă capul, Raul! Hai, valul! Tot așa nu te miști. Hai! Valul! Mișcați-vă, valul, disperate! Ce de la mine?